Salutare din Croația! Suntem pe feribot. Traversăm dinspre Supetar, de pe insula Brač, spre Split. De acolo o să luăm un autobuz până în Omiș, pentru că în vlogul de azi o să vizităm orașul Omiș. Pe lângă asta suntem echipați de trekking, pentru că Omiș e situat la poalele unor versanți abrupți, de unde priveliște spectaculoasă. Sunt o serie de trasee de drumeție și o să facem și noi unul și, bineînțeles, vă luăm cu noi. Suntem în Split, e al doilea oraș ca mărime din Croația și am fost aici, am vizitat orașul în vlogul anterior. În cazul în care nu l-ați văzut, vă invităm să-l vedeți. Și Omiș, destinația noastră din vlogul ăsta, e la 25 de kilometri de aici. Acum ne grăbim să căutăm, să găsim un chioșc sau un aparat de unde să cumpărăm biletele de autobuz. Am ajuns în Omiș, suntem deja în zona centrală a orașului și aici în spate este chiar cetatea, despre care vrem să urcăm la un moment dat. Și am venit cu autobuzul local din Split. Un autobuz local, adică un autobuz care oprește în fiecare stație pe parcursul drumului și am făcut aproximativ 55 de minute, o oră. Autobuzul costă 2 euro biletul dacă îl cumperi de la un automat de bilete care se află în anumite stații în oraș sau de la autogara de transport local, care nu e chiar în port. Noi am luat de la un automat de bilete, unde am plătit cu cardul, 2 euro. Dacă cumperi de la șofer, am citit că e dublu prețul, 4 euro. Este și o aplicație care se numește Promet, cum se numește compania de transport. Și pe aplicația respectivă poți să cumperi online biletul și se scanează în momentul în care urci în autobuz un cod QR care trebuie scanat pentru a fi validat biletul. Deci nu i arăți la șofer biletul, după ce ai urcat este un aparat care scanează codul respectiv și așa se validează biletul, pentru că pe bilet scrie valabilitatea în timp, câte minute e valabil biletul. Dacă am venit este și varianta cu autobuzul tip Flixbus sau cu autocar, am făcut undeva la 30 minute, dar biletul ar fi costat între 7 și 10 euro, depinde de companie și de ora la care mergi. Deci, cumva am ieșit de 3-4 ori mai ieftin și ca timp cu 20 minute în plus. Dar e ok, că oricum, când am ajuns aici era destul de răcoare, bătea vântul și acum începe să se mai încălzească puțin, că am plecat de dimineață din nou cu feribotul. E foarte fain să fim aici, chiar la baza versanților pe care i-am tot văzut de la distanță, de pe insula Brač. Și imediat o să luăm orășelul la pas, nu e foarte mare. Dar după ce vedem centrul istoric, cum zicea Lau, vrem să urcăm acolo, la cetate, pentru că de acolo e priveliștea spectaculoasă. Nu ne-am așteptat să fie așa friguț, pentru că la noi, pe insulă și în Split, era chiar cald și nu bătea vântul. Și acum am luat pe noi tot ce avem în rucsac. Sper să nu fie așa frig și când urcăm în creastă. Sau poate să fie și mai frig, cine știe. Orașul e situat chiar la vărsarea râului Cetina în Marea Adriatică și peisajul e frumos, dar acum probabil de asta e așa de vânt și curent din cauza sau datorită râului. Istoria orașului în mare parte e legată de pirați. În Evul Mediu, locuitorii din Omiș erau pirați și ei stăpâneau toate apele astea din împrejurimi. Ei controlau Marea Adriatică de la Split și până la Dubrovnik. Și fiecare navă sau barcă sau corabie care trecea pe aici era obligată să le plătească piraților tribut.
dacă refuzau plata tributului, riscau o luptă cu pirații. Și de cele mai multe ori, popoarele care făceau comerț în zonă și care traversau Marea Adriatică acceptau plata tributului ca să poată naviga pașnic, dar de-a lungul istoriei, din cauza tributului pe care îl cereau pirații, au fost o serie de lupte și de războaie. Începând cu secolul XV, puterea a fost preluată de venețieni. Dar orașul a avut o perioadă prosperă. Mare parte din clădirile istorice din centrul orașului sunt din acea perioadă. Din Evul Mediu, din perioada piraților, sunt două cetăți situate așa pe versanți sus, care astăzi sunt puncte de belvedere și obiective turistice. Una este cetatea Mirabela, pe care eu o consideră simbolul orașului și care datează din secolul XIII, și mai e cea de sus de tot, care se numește Fortița sau Starigrad. E din secolul XV și e practic vechiul oraș Omiș. Acolo vom urca și noi, imediat după ce vedem centrul istoric. Am profitat de faptul că suntem acum pe plaja din Omiș ca să vă spun un pic istoria orașului, pentru că aici e destul de liniște și nu mă întrerupe nimeni. Sunt mai multe trasee de drumeție care merg la cetatea Fortița. Noi am ales o rută medie ca dificultate. Există și un traseu mult mai abrupt și care e mai scurt, dar l-am ales pe cel mediu și o să dureze cam o oră și jumătate urcușul până sus. Da, asta e plaja din Omiș. E destul de lată și cu nisip. Chiar nu mă gândeam că aici, chiar la baza versanților, e așa o plajă lată. Credeam că sunt mai multe, mai micuțe. Dar chiar arată bine. Probabil vara e plin de șezlonguri pe aici. Am ajuns în centrul istoric. Străduțe înguste și nu e la fel de mare cum era centrul istoric din Split. Am găsit niște scări spre prima dintre cetăți, spre cetatea Mirabela. Am venit până la baza ei, doar că e închisă. Oricum, eu vreau să mergem la cealaltă, că de acolo, da, e închis. De la cealaltă ai priveliștea aia frumoasă. Și aici ești sus, dar nu chiar atât de sus pe cât vreau eu. Da, aici numai că te prind prin orașul vechi. La cetatea asta mai mică. Deci mergem înapoi? Da, ne întoarcem. Mă uitam la tur la biserici. Oamenii au grădină. Tare, nu? Centru istoric și tu plantezi aici. Uite, asta e o unitate de cazare. Toate clădirile care au semnul ăsta împreună cu stelele sunt unități de cazare. Asta am văzut cam peste tot. Poate în toată Croația, nu știu. Eu vorbesc doar de coasta dalmată. Uite aici am Potcoavă. Potcoavă, da.
Urcăm spre cetatea Fortița. Deja am făcut o bucată, cam jumătate din traseu. Nu e abrupt, dar nici foarte lin traseul. Și ăsta nu e cel mai abrupt, cum vă spuneam mai devreme. Marcajul e același pe care l-am întâlnit și când am urcat pe cel mai înalt vârf de pe insula Braci. În cazul în care ați văzut vlogul, insula e acolo. Insula pe care noi stăm de o lună și ceva. Și poteca nu pot să zic că e foarte pitorească, pentru că sunt așa tot felul de garduri care protejează și orașul, dar și poteca de căderi de pietre. Și exact cum o vedeți pe aici, așa a fost și până acum. De asta nici nu am filmat, pentru că era deja, se tot repeta cadrul. Și mai avem încă jumătate din traseu, cam așa, după cum ne-am uitat pe hartă. Și o să ajungem la o bifurcație, unde se întâlnesc mai multe trasee de drumeție și de acolo deja o să fim în creastă. Am ajuns la bifurcația de care vă spuneam mai jos. Este aici un indicator cu mai multe trasee. În stânga, cum e acum pe cameră, mai sunt 15 minute, scrie acolo pe indicator, până la cetate. Și se vede undeva chiar pe coamă în stânga. Da, undeva acolo. Da, acolo e cetatea. Și noi acolo o să mergem spre cetate, o să urcăm. În dreapta sunt mai multe indicatoare care duc spre mici localități, să le zicem. Acum o să vedem dacă la întoarcere avem timp și vrem să ne ducem pe alt traseu, să nu coborâm tot pe unde am urcat. Poate o să mergem pe aici. O să vedem ce se vede de sus. Și ce traseu alegem. Începe să fie foarte stâncoasă poteca. Și acum e ok la urcare, dar la coborâre o să fie mai nasol. Așa ai marcat-o bine, marcare foarte des. Uite, e o bulină acolo, una mai în față, unde e lau. Deci e bine marcat. E posibil să fie ajuns. Opa, că mă și împiedic. Uite, se vede cetatea. Deci, practic, cetatea e chiar la capăt, pe coama asta de așa de stâncă. Oricum, cred că e închisă cetatea dacă nu e nimeni la intrare acolo. Știu că se poate vizita, dar da, acum în extra sezon posibil să fie închisă. Am văzut că era 3,50 € intrarea. Da, și am văzut în oraș ca un panou din ăla interactiv, electronic, așa. Smart City. Un panou unde poți să cumperi bilet pentru diferite activități și pentru a intra la obiective. Ceea ce e fain, că ajungi în oraș și îți cumperi de acolo ce ai nevoie. Da, și de asta zic, oricum nu știu dacă e deschis în extra sezon, mai ales în perioada asta, pentru că probabil că nu prea vine nimeni și atunci să stea cineva aici tot timpul să deschide, să închide, nu cred că are rost. Dar oricum, ne-am urcat pentru priveliște, nu neapărat să intrăm în cetate, că din ce am văzut în poză nu e extraordinar, adică nu e ceva foarte diferit ce am mai văzut. Eu sper să putem să vedem pe lângă cetate, adică să nu trebuiască neapărat să intri ca să vezi ceva. Păi depinde încotro vrei să vezi, în ce direcție. Păi vreau să văd încolo spre canion. Aia nu știu dacă se poate de aici. Canionul Cetina. Cred că dacă urcam pe partea cealaltă, că practic urcarea cealaltă e dinspre canion. Dar cum ar fi să intri în cetate gratis? Păi ar fi foarte bine. Ar fi chiar indicat. Când ne uitam pe internet și pe hartă să găsim
informații despre traseu. Am văzut de mai multe ori poza asta. Aici pe o stâncă, pe o rocă, scrie care traseu e ușor sau greu. Și aici în stânga e cel foarte abrupt, adică hard, scrie greu și înainte, de pe unde veneam noi, e traseu ușor. Acum nu e foarte ușor, adică nu e chiar o plimbare prin parc, nu prea în șlap sau în sandale, complet nu e de pune deloc, adică sigur te lovești la picioare, dar e mai ușor decât traseul din partea stângă, cum stăm noi acum. Acesta e chiar prin vale, o vale seacă, cred că e. Și e mult mai abrupt din ce am citit. Acum, de coborât sigur nu coborâm pe acolo. Și am făcut de jos cam 50 de minute, cred că, nu? 12:42, nu mai știu la cât am urcat. Știu că la 11 fără 5, cred, sau fără 10, cam așa eram când eram încă în oraș. Deci nu am început urcarea, propriu zis. Deci cam 50 de minute. Bun, eu credeam că vreo oră jumate facem. Nu. Nu că distanța nu e foarte mare, doar că ocolește destul de mult traseul și e destul de abrupt. Păi ocolește ca să nu urci așa pieptici, că versanții sunt foarte abrupt și... Multă stâncă unde nu poți să calci foarte bine și uite acolo e aici un balcon natural de unde ai punct de belvedere. După vedem dacă putem intra în cetate, să măcar acolo mai aproape, să ajungem în partea cealaltă, să vedem și râul. Aici e o parte mai nouă a orașului, e un cartier așa cu case, cu viluțe. Da, și autobuzul local undeva până în zona asta merge, chiar puțin mai în față, de cum vedem noi acum. Deci se poate ajunge cu autobuzul local și până la baza traseului, unde începe traseul. Se pare că am intrat în cetate gratis. Adică e deschisă, nu-i nimeni aici. Nu e nimeni, nici o poartă de intrare, nu e nimic. Și e o singură încăpere, adică e turnul principal al cetății, în care se pare că putem urca. Vezi ceva? Nu mă aude. Te aud, dar nu văd că trebuie să urcăm de tot. Păi și răspunde dacă mă auzi. Haide! Asta mi-amintește de turnurile alea de la... din Georgia. Din Svaneti. Mama, da, am nevoie de ajutor. Nu știu, sper să nu avem emoții la coborâre. Că nu trebuie neapărat să urcăm aici, ca să vedem podul și râul. Că puteam să o luăm pe partea din dreapta cetății, cum am urcat. Că se vede frumos, da. Este și acolo. Aici o potecă și acolo e un indicator aici chiar în... Wow, și putem ajunge pe poteca aia? Cred că da. De-aia zic că cred că acolo o să mergem ca să vedem mai bine râul și partea aia îngustă între stânci. Asta se vede frumos de aici. O să fie mai complicat la coborât pe scările astea. Faină priveliște. Da, se vede și creasa din spatele nostru. Asta am vrut să văd, de asta am vrut să vin la Omiș. Da, păi pentru asta, nu neapărat pentru cetate sau oraș. Deci, și orașul e frumos. Ne-am întors, am coborât în oraș, cu atenție și cu grijă, pentru că, într-adevăr, era destul de abrupt la coborâre, adică la fel ca și la urcare, doar că se simte altfel și trebuie să fii mult mai atent. Și acum suntem la râul Cetina, chiar lângă el, și am venit în principiu să vedem canionul Cetina, adică porțiunea asta foarte îngustă, între stânci. Chiar între cele două stânci e un pod pe care l-au finalizat în 2023 și care e spectaculos pentru că leagă două tuneluri.
Și probabil ai o priveliște super de acolo. Doar că nu-i pod pietonal, e doar pod rutier. L-au făcut ca să decongestioneze traficul. Râul Cetina, care se varsă în Marea Adriatică aici la Omiș, are o lungime de 100 de kilometri și e cel mai lung din Dalmația. El izvorăște din munții Dinara, din Alpii Dinarici, printr-un lac adânc de 100 de metri. E foarte spectaculos locul din care izvorăște, pentru că e un izbuc, un izvor karstic, dar mult mai mare față de ce am văzut noi până acum vreodată. Și o să pun aici niște imagini să vedeți cum arată. Și ne-ar fi plăcut să ajungem acolo, doar că nu cred că găsim transport. L-au vrea foarte mult și eu aș vrea să merg până acolo, sincer, doar că nu știu dacă găsim ceva transport, autobuz cu care să mergem. Pe lângă faptul că Omiș e o destinație cunoscută pentru mare, pentru plajă, e și un loc potrivit pentru iubitorii de natură și de turism activ. Pentru că, datorită cadrului natural, ai aici o serie de activități pe care poți să le faci, de la canyoning, rafting pe râul Cetina, alpinism, tiroliană. Există aici o tiroliană lungă de 2100 de metri. Sunt 8 cabluri și durează cam 3 ore să faci tot traseul. Nu știu sincer dacă poți să faci toate activitățile astea în extra sezon, dar am văzut că la panoul acela digital de care vă spuneam când eram pe traseu, acolo se pot cumpăra bilete pentru tiroliană și am văzut că costă 80 de euro de persoană, dar nu știu dacă funcționează acum în extra sezon. Dar da, în plin sezon chiar ai ce să faci aici. I-am îmbrăcat din nou pentru că începe să apună soarele și gata cu căldura. Da, mi-a răcoare deja, după ora 3. O să ne întoarcem în Split și de acolo luăm din nou feribotul pe insulă. Da, excursia de astăzi mi-a plăcut. Am avut din nou o vreme foarte bună, foarte senin și chiar dacă dimineața a fost mai răcoare, pe parcurs s-a încălzit și pentru perioada asta anul e chiar bine. Dar nu m-am așteptat să stau în tricou când am văzut ce frig era dimineața și mă gândeam că nu mi-am luat suficiente haine. Da, dar am și urcat și versantul pe care am urcat a fost chiar spre soare și am avut și priveliște foarte bună până pe insule de aici din zona Split-Omiș. Chiar ne bucurăm că am venit. Așa, orășelul nu putem spune că ne-a surprins foarte mult sau că a fost ceva diferit, adică tot un oraș, o parte istorică a orașului cu clădiri din piatră. Da, și în rest așa orașul nu pot să zic că dă senzația un pic de vacanță. Bine, e și extra sezon și nu-ți dă senzația de stațiune. Da, că sunt multe cafelele închise, restaurante. Da, și pe lângă asta nu sunt așa multe clădiri din piatră cu obloane cum am văzut pe insulă sau în Split. Nu sunt așa multe clădiri din astea cu specific mediteranean. Sunt mai multe blocuri și nu m-am așteptat să văd pe aici. Așa, centru istoric, nu pot să zic că e mult mai... sau nu pot să zic că e ceva foarte diferit. Dacă ați văzut centru istoric din Split, nu o să vă impresioneze centru istoric din Omiș. Da, aici... Dar priveliștea de la Fortița face tot aici. Și probabil că, cum spuneam, dacă vine în plin sezon turistic, ai multe activități de făcut, dacă ești iubitor de turism activ. Da, munții sunt mai aproape, adică ai unde urca. Sunt multe trasee de drumeție. Da, și plimbări cu barca sunt în sezon probabil foarte multe opțiuni. Da, se fac excursii de aici din Omiș până pe insula pe care stăm, pe Braci. Se fac plimbări cu barca pe râu, pe Cetina, ca să vezi așa porțiunea aia de canion. Da, e o opțiune bună chiar și pentru toamnă, că poți să vii aici în septembrie și să faci baie lejer. Da, și atunci e țeacul de cald și de aglomerat.
Asta mai vreau să zic că aici apa e mai rece puțin față de alte puncte, alte plaje, localități de pe coasta Mării Adriatice, pentru că aici se varsă râul Cetina, care e râu de munte cu apă mai rece și apa mării nu e așa de caldă cum e în alte localități. Așa că poate că în septembrie e mai rece decât dacă faci baie pe insulă. Da, dar de multe ori septembrie poate să fie și 30 grade și Da, depinde. după vară foarte fierbinte, apa încă e caldă și... De exemplu, ne zicea gazda de la cazare că anul trecut de Crăciun au fost 23 de grade Da. la ei. Da, și acum o să mai avem cam jumătate de oră de așteptat până la următorul autobuz, probabil. Uite, acum trece chiar în direcția opusă. Da, ele sunt din jumătate în jumătate de oră. Asta a fost vlogul nostru de azi. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor.